Bună, dragilor! Ce faceți? Cum mai sunteți? Acest video este unul special, în primul rând pentru că vine după o pauză de mai bine de 2 luni. V-a fost dor de mine și mie de voi. Vă vorbesc astăzi, ca de obicei, din suflet și pentru suflet, despre mulțumire și recunoștință. Acestea fiind adresate vouă celor care sunteți abonați la canalul meu. Am avut o surpriză foarte plăcută să observ că au apărut noi subscriberi în timpul în care eu am fost inactivă și că s-a dublat numărul vostru. Vă mulțumesc tuturor pentru că reveniți pe canal și vizualizați încă o dată și încă o dată videourile din lunile trecute. Apreciez enorm fiecare comentariu, like sau distribuire. Voi sunteți cei care mă motivați să continui. Dar haideți să vă spun ce am învățat în ultimul an de zile. 1. Mi-am dat seama că sunt româncă. Ei bine, sigur că o să mai am parte de colaborări, vacanțe, o să mai călătoresc în alte țări uneori. Dar după cum știți, anul trecut în iunie am plecat în Anglia din multe motive profesionale și personale. M-am gândit mult și bine. Mi-am zis eu atunci și mi-am asumat consecințele. Vă anunț astăzi, cu mare bucurie în suflet, că la sfârșitul lunii trecute m-am întors definitiv acasă. Am avut o experiență pe cinste în Anglia, pe parcursul căreia am înțeles multe lucruri despre mine și viața mea. În special în timpul pandemiei, am trasat o linie imaginară față de tot trecutul meu și l-am analizat cu luciditate. Am avut destul timp ca să înțeleg ce am făcut bine, ce aș fi vrut să fie diferit, dar nu regret nimic. Tot ce s-a întâmplat în trecutul meu, bun sau aparent mai puțin bun, m-a făcut să devin ceea ce sunt astăzi. Una peste alta, am înțeles cine sunt oamenii cei mai importanți alături de care vreau să trăiesc. Fiul meu, față de care o să mă revanșez eu cumva, pentru că nu i-am fost aproape un an de zile. Tatăl meu, care s-a bucurat enorm că m-am întors ca sprijin din mai multe puncte de vedere, în special emoțional, pentru că noi am pierdut-o recent pe mama, iar el încă simte cel mai acut durerea. Oare cum este să-ți pierzi partenerul de viață după aproape 50 de ani? Sper să găsesc acest răspuns în viața mea viitoare. Apoi, fratele meu și familia lui frumoasă, familia extinsă, cât și dragii mei prieteni și colaboratori. Mi-a fost drag, mi-a fost dor de oamenii mei, de orașul meu, de țara mea atât de frumoasă. Am încă atât de multe de descoperit. Trebuie să recunosc că am reușit să supraviețuiesc mental și emoțional un an departe de casă, numai datorită contactului permanent cu cei dragi. Mi-au fost de mare folos atenția, suportul, încurajarea, feedback-urile voastre. M-am simțit răsfățată de fiecare dată. 2. Am luptat cu demonii mei interiori. Lupta cu demonii interiori există numai atunci când nu îți asculți sufletul. Știam de câteva luni bune că nu mai am ce căuta acolo, în țara aceea, pentru că nu mă simțeam conectată cu locul, cu oamenii, eu de altfel fire sociabilă, cât și cu casa în care locuiam, inclusiv cu cel pe care îl credeam partenerul meu de viață. Știam și totuși mi-am trădat propriul instinct care țipa la mine, aproape urla zilnic și m-am luat după aparențe. Asta pentru că mintea mea mă mințea, îmi spunea că sunt într-o relație de cuplu împlinitoare și părea că acest lucru este cel mai important, dar în interior simțeam altceva. Conflictul era din ce în ce mai puternic până într-o zi când mi-am amintit că adevărul este doar în suflet.
Sufletul, într-adevăr, nu are logică și rațiune, deci poate părea ciudat și fără sens în prima fază pentru tine, cât și pentru ceilalți, dar tu să ai încredere și să-ți urmezi de fiecare dată simțirea. Noi știm tot timpul în sufletul nostru ce este bun și ce nu mai este bun pentru noi, job, oameni, situații, dar din cauza fricilor și a dependențelor, nu acționăm în conformitate cu intuiția, care-i alegerea sufletului nostru. Iată la următorul punct unele elemente care ne blochează viața. 3. Am învățat să renunț la credințele împrumutate și să nu mă mai autosabotez. De la întoarcerea acasă, am stat în izolare cele 2 săptămâni, deloc întâmplător, în casa în care au trăit bunicii mei din partea tatălui, în casa pe care ei au construit-o cu mâinile lor. Ei bine, de ceva timp trăiesc cu sentimentul că cei de dinaintea mea și-au lăsat parte din amprenta lor energetică în mine. Bunicii, fiul meu, născut fără suflare, mama, cât și ceilalți oameni dragi care acum sunt în lumină. Ei au avut un mare impact în viața mea și de aceea am păstrat, cu știință sau fără știință, unele dintre credințele lor prin intermediul amintirilor dragi, învățămintelor, regulilor de viață, tradițiilor moștenite. Însă alegerea este a noastră. Ce păstrăm de la ei și de la ceilalți în general? Iată un exemplu personal în planul financiar. Toți cei din familia mea au trăit o viață simplă și cu mult bun simț, dar în același timp au fost umili. Chiar au gândit că banul este ochiul dracului. Banii nu aduc fericirea. Banii nu sunt atât de importanți, ci familia contează cu adevărat. Nu este de mirare că eu am preluat credințele lor fără să-mi dau seama și le-am aplicat până nu de mult în viața mea. Evident că nu am atras prosperitatea în viața mea. Am avut frâna de mână trasă. Îmi aduc aminte că atunci când eram mai tânără, mama îmi spunea adesea să fiu mai modestă, probabil ca să nu atrag atenția, să nu fiu cumva în centrul atenției. Aceasta era credința ei despre viață. Mami, iată că eu m-am făcut taman invers. Și asta pentru că am o altă misiune de viață decât a ta. Am de transmis celorlalți din cunoașterea mea. Unii dintre ei, cei mai apropiați oameni de sufletul meu, au râs uneori de mine, adică de visele și speranțele mele de viitor. Posibil că și acum ar face la fel dacă ar ști ce-mi doresc eu cu adevărat. Ți s-a spus și ție să nu mai pierzi vremea cu prostii, că ai ce-ți trebuie, de ce să mai visezi că ai vers pe pereți, de ce nu te mulțumești cu puțin, nu ți ajunge ce ai. Deci iată că în timp ce unele credințe împrumutate ne sunt de folos, altele ne limitează, iar în viața noastră apare stagnarea și nu putem evolua fluid pe drumul nostru propriu. Dacă nu suntem conștienți de aceste lucruri, ne autosabotăm, rămânem în incapacitatea de a ne oferi plenar talentele și abilitățile semenilor noștri. Este bine să fii smerit în sens pozitiv, adică să fii în adevăr, dreptate, puritate, să fii empatic și de ajutor, dar în același timp să ai curaj și să zbori cât mai sus. Nu ai nevoie de acordul nimănui, nu ai nevoie nici măcar de acordul celor din familia ta, ca tu să te manifesti autentic și în acord cu menirea ta. Ups! Scuzați! Vântul. 4. Am redescoperit libertatea, cel mai minunat sentiment. Nu înțelegi și evident că nu poți să accepti ideea de libertate într-o relație atât timp cât
Libertatea nu există deja ca trăire în sufletul tău. Abia atunci când te iubești și te respecti pe tine, începi să-ți oferi spațiu, timp, intimitate, abia atunci vei ști să le oferi și partenerului tău. Vei respecta timpul, spațiul, intimitatea sa, pentru că și el o va respecta pe a ta. Într-o relație sunt trei entități între care este necesar să ne împărțim energia. Eu, tu și relația pe care o hrănim cu timpul de calitate pe care îl petrecem împreună. Cantitatea este neglijabilă la maturitate. Să înțelegi că ești liber, oricând și oriunde, să faci ce simți și să-ți dai voie să fii în acord absolut cu chemarea sufletului tău, indiferent că e vorba de o situație, relație sau un job. Apropo de job, mulți gândim că un loc de muncă ne limitează, adică ne fură timp și energie, însă când manifesti libertatea interioară, înțelegi că acesta poate fi o nouă oportunitate de a cunoaște oameni noi, cât și de a descoperi mai multe despre tine, chiar de a-ți dezvolta noi abilități și de a le exersa pe cele existente deja, de a oferi din ceea ce ești. 5. Mi-am găsit stabilitatea. Cei mai mulți dintre noi credem că găsim stabilitatea într-un job, într-o funcție sau o poziție anume, într-o relație de cuplu. Eu am realizat recent că stabilitatea este în mine. Am căutat să găsesc stabilitatea ani de zile printr-o relație armonioasă cu partenerul de viață cel mai potrivit, adică undeva în afara mea. Ei bine, am înțeles recent că nu ai cum să o găsești în afara ta, că trebuie să-ți fii tu stabil, ție însăți mai întâi. Pentru că noi venim singuri în viața asta și tot singuri plecăm. Iată că pe părinții pierdem pe parcurs, un partener de viață poate pleca și el din mii de motive, copiii cresc și pleacă și ei în viața lor. Deci singura persoană pe care te poți bizui întotdeauna, cel de care ești absolut sigur că nu pleacă vreodată, ești tu însăți. Eram într-o seară pe malul unui părâu, iar acesta mi-a transmis un mesaj. Mi-a spus că stabilitatea este în mine, că a fost și va fi mereu acolo în interior. Stabilitatea din interiorul meu se manifestă prin faptul că am rămas încă pe drumul meu. Nu am renunțat la visele mele, chiar dacă am avut dificultăți, frâne, întârzieri. Nu. Și ghiși ce? Nu o să renunț nici acum, când o iau, a nu știu câta oară de la capăt. Noroc că stă uroaică încăpățânată, în ciuda aparențelor care îți pot spune uneori că sunt imatură sau schimbătoare, iată că în profunzimea mea îmi sunt piatră de hotar, statornică și loială mie însămi și planului meu de viață. Mă bucur că am avut putere interioară și am rămas loială viziunii și misiunii mele pe pământ. Ai observat că atunci când ești pe val și îți merge bine, toți stau pe lângă tine, însă atunci când ai un eșec și ești jos, nu se înghesuie mulți. Atunci ești singur și nu ai ce să alegi decât să te ridici și să o iei de la capăt cu forțe proaspete. Dacă faci asta, primești și un bonus, pentru că îți dezvolți din abilitățile nedescoperite până în acel moment. Viața este atât de simplă și uimitoare. Nu este neapărat nevoie să faci cine știe ce lucru extraordinar, nemai auzit și nemai întâlnit, și întocmai să faci dintr-un lucru mic ceva extraordinar, prin repetiție, perseverență, rezistență la eșec, iar într-o zi ajungi la măiestrie. 6. Am înțeles că datoria mea este mereu să mă gândesc doar la ceea ce vreau.
Noi, dimpotrivă, am fost învățați să ne concentrăm tot timpul la problemele care pot apărea, adică exact la ce nu vrem, de fapt, să atragem și chiar preluăm și fricile și îngrijorările altora. Țelul este să rămâi pe drumul tău imperturbabil, indiferent de circumstanțe și de ce spun sau fac oamenii din jurul tău. Începe să aștepți de astăzi doar ceea ce îți dorești. Când îți imaginezi ce vei deveni și cum se va transforma viața ta, în corpul tău apar hormonii fericirii. Intri în stare de flux și atunci apar toate răspunsurile la soluțiile, la problemele tale. Secretul este că dacă ai un obiectiv mare, să-l spargi în obiective mici și prin pași zilnici, vei avea un plan, o structură, disciplină, predictibilitate. 7. Mi-am acceptat propria unicitate. Uită ce ți-au spus ceilalți despre cine ești tu și manifestă ceea ce simți tu că ești. Nu uita că, dacă nu ai un plan pentru viața ta, vei munci la planurile altora. Așa că datoria ta este să-ți trăiești propria viață în termenii stabiliți de tine. Cine te iubește cu adevărat, te va înțelege și te va susține. Cine nu face asta, nu este atât de important pentru tine. Este de preferat să existe mereu congruență între ceea ce simți, spui și faci. Alege să trăiești cu pasiune și din pasiune. Fă pașii necesari să-ți depășești limitările, credințele împrumutate și nu te mai autosabota. Este indicat ca pe lângă viața normală, adică job, familie, casă, cățel, să ai cel puțin un hobby, o activitate care te relaxează și îți aduce bucurie, interes și curiozitate în suflet. Așa că dă-ți voie și explorează-ți pasiunea ca să rămâi verde, viu. Fă și ce te face fericit. Vrei să spui că nu ai timp să faci ce-ți place? Te minți singură. Dacă este cu adevărat important pentru tine, îți organizezi mai bine activitățile și găsești timp. Este vorba despre respectul de sine. Atunci când te prețuiești mai mult, îți acorzi timp ție însăți și nu mai ești disponibil non-stop celorlalți. Acesta este și secretul prin care ne păstrăm atracția în relații de orice fel. Nu uita că uneori, cu cele mai bune intenții, dar fără să realizeze, cei mai dragi oameni ne pot sabota în acțiunile noastre, așa că tu să crezi doar în tine, nu renunța la unicitatea ta. Toate aceste lucruri te vor face mai conștient de tine însăți. Vei fi un martor vigilent la viața ta, la ceea ce se întâmplă în jurul tău și vei ajunge să trăiești pacea interioară. Corăbile intră în port pe mare calmă, da? Fii pozitiv, optimist, jucăuș și curios la ceea ce vine către tine și mai ales dezvoltă-ți permanent abilitățile pentru a fi în serviciul semenilor tăi. Acesta este secretul la fericire. Acum te rog să-mi spui, ți-au fost de folos cele 7 învățăminte pe care le-am primit eu în Anglia? Asta a fost de la mine, pentru tine, cu cel mai mare drag. Ne revedem curând. Cu bine!